frumos. Și tartele, bineînțeles, care vin în diverse sortimente, cu fructe, cu... Fructe de sezon, da, acestea sunt foarte potrivite pentru a fi împărțite și la pachet, ca să zic așa. Și dacă un tort nu este de împărțit, atunci ce ar putea fi? Pentru astăzi am ales varianta tortului Forêt Noir. Perioada vișenelor au fost de sezon în vară și acum, uitați, le implementăm cu puțină frișcă, puțină ciocolată, un deliciu. Nu doar că ne-ai prezentat niște dulciuri, Miruna, dar ne-ai trezit amintiri, că până la urmă erau vremurile cele mai frumoase, cele mai simple, dar cele mai frumoase ale vieții noastre. Mulțumim tare mult și că tot vorbim de împărțeală, dragilor. Să știți că eu nu eram corectă nici cu Luiza când eram mică, mereu luam porția cea mai mare și așa o să fac și astăzi. O să mănânc cam 3 sferturi din profiterolul ăsta și un sfert vă aduc și vouă. Cam atât de aici, înapoi la voi. Mulțumim frumos, Anda, Doamne. Ce alegi de pe masă? Amandină, direct. Nu că eu aleg amandină. Bine, iau eu ruloul cu vanilie. Bine, E ok. l-a luat pe cel mai... Nu, E bun? rulou cu vanilie, Doamne, Bine. era preferatul meu Ce zice în el, amandină copilărie. ca mine, na. Da, avem aici mesaje de la voi și avem de ales și aici, că sunt foarte multe deja. Care este momentul pe care nu o să-l uiți niciodată, petrecut cu un prieten. Da? Deci o amintire pe care o ai cu prietenul tău cel mai bun. Bună, dragilor, ne zice Simona. Cea mai haioasă amintire cu una dintre prietenele mele este următoarea. Eram la țară, la discotecă. Bunica mea, ca să ne prindă că ajungem târziu, a încuiat ușa de la casă și în felul ăsta eram nevoită să batem la ușă. Însă noi, fete istețe, am decis să intrăm pe geam. Numai că, surpriză, am nimerit cu un picior într-un coș de nuiele în care era o croșcă pe ouă și cu celălalt picior într-un borcan de murături din acela de 10 litri. Noroc că borcanul era gol, în rest, dita mai tărăboiu. Simona, mulțumim mult pentru mesaj și așteptăm și poveștile voastre în continuare. Până atunci mergem la un alt prieten bun al emisiunii noastre. Prietenul nostru bun al emisiunii. Din când o cunoștință. Bine, o cunoștință. cum zici tu? Bogdan. Ce zici tu, o cunoștință? Un om. Sunt în bucătăria Vorbește Lumea și pentru că sunt un om prietenos, inclusiv cu voi doi, o să împart tot ce se face bun aici în bucătărie și cu voi. Miruna Alica a revenit. High five și un pupic. Mua, mua. Bine ai revenit. Miruna și-a găsit și mănuși pe mărimea ei, în sfârșit. A ținut să menționeze. Și am și pe roz. Da, așa. Astăzi facem ceva foarte bun. Văd că ai înșirat deja aici niște ingrediente. Spune-ne. Facem ceva comfort food. Așa, o mâncărică, mă rog, o mâncărică, nu e o mâncărică, dar ceva pentru suflet și pentru toamnă, așa aș zice eu. Facem niște șnițele. Perfect. Și niște cartofi zdrobiți cu usturoi și parmezan. Și puțină salată verde ca să echilibrăm situația, am zis eu. Da, mă rog.